Bună ziua, numele este Coșucăru Gabriel și acesta este primul meu episod cu prietenul meu. Boala. Boala? Hai spuneți numele, Boala. Bine, eu mă numesc Cătălin. I-ați aflat și voi numele, n-are. Vă zic și eu ce mai are el, pe cum v-am mai zis. 3000 de trofee, n-are prea multe. N-a jucat niciodată la Roborumble și la High Boss. Are pace destul de ok, a avut noroc la gen și cam atâta despre el. Și acum să decidem unde vom juca azi. Cu Sergi, oare să-mi iau asta? Cred că o să iau o Nita. Nu, cred că o să iau un Jin. Ok. Să fiu mai șmecher, așa. Da, să fii tu șmecher, că tu ai power-up pe Jin. Și gadget. Da, ce gitare. Da, Jin nu are gadgeturi bune. Dă ready. Da. Dă ready. Când m-a luat cu vorba, am uitat să vei joc. Am uitat bunții meu, dar să vei joc. Să vedem și mai bani. Du-te tu, pișală. Nu. Hai, du-te tu, pișală. Nu văd tu cum e că ești. Imaginează-ți un Mortis Power 10. Oare cât crezi că are? Un Mortis Power 10? Da. 6000 viață. 600 viață. 6000, mă. Că Mortis nu are nici el multă viață, dar nici prea mult. Că nici puțin. Te-a omorât Temi. Da, bă, da, avea 6 power aia. Nu. Posibil? 8 power. Ți-o bag asta. Gadget. Vai de capul meu. Posibil? Asta acum zic așa. Vai de mine. Vine cu așa. Mamă, dar și prost ai jucat. De ce l-ai tras pe Nani? Te-a apucat așa pe tine. Vreau să vă zic că e posibil ca prietenul meu ăsta să-și facă și el un canal. Da, ar fi, dar mă mai gândesc la asta. Vreau să... Și nu uitați, la mine pe canal, dacă ar fi și un fel de colorat Brawler. Adică da, să vezi, zic eu ce se pricepe Cătălin. Cătălin, cred că veți vedea mult desenat. Da. Și multe creații care le face și e Brawl Stars. Cam da, așa ar fi. Ați aflat și de Cătălin. O să pun eu în descriere cum se numește canalul. Să băgăm cu Anita? Ok. Da, hai să-i dăm knockout. Knockout? Da, Am dat la knockout sau am dat la duo? Nu dau seama. knockout. Da. Hai că am prins bine în echipă. Iar doi care dau pe sus. La. Ăsta e visul meu de mult. De ce? Bam! Mă, că eu m-am luat parcă eram Sandy. Da, erai tu, Sandy. Știi ce-mi place? Doi care aruncă pe sus, eu sunt Mortis. Pâinea lui Dumnezeu pentru mine. Și eu îmi acest foarte. Gata. Bă, asta eu mor toți. Bravo, tu ai fost star player. Eu mor doi fost oameni, star player? gata. Da, tu erai. Eu mor doi oameni, gata, e star player, omule. Dar ce vrei să faci dacă îți doi din aia în echipă care eu îi mănânc? Efectiv Eu îi cred mănânc. ca să iau Jess. E bună. Eu efectiv îi mănânc de vii. Cu Jess, dacă ai star power și gadgeturile invincibile aproape. Jessie? O dele. Dacă o ai pe Jessie maxată, Da. da, e foarte bună. Foarte bună Foarte maxată. Wait. Nu, dar eu... Mama, a luat building. Nu te duc în bușul de lângă tine că e bul acolo. Aha. Stai, comor, știu. Meciul ăsta l-am început cu stângul. Da. Dă-i un pic. Știi ce mă enervează asta? Și asta nu știe să joace. Nu, bă, dar asta nu trebuie așa. Ăsta Doar și ultimata. Bă, dar nu te-a dat ultimata aia. Bravo! Ce, bă? Și mamă, să Să nu... le zic bravo. Mamă, cum e asta?
Să zic, să vedem, stai. A, nu. Vai, nu, Gabi, stai. M-am omorât. Da, mor deja. Nu, am dat două lovituri astea. Nu pot fi. Dar ce? Dar și ăsta super. Bulule. Am pierdut niște trofee. Două, tu. O două la fel. Sincer să fiu, am început cam rău. Dar hai să ne punem acum pe jucat, vrei? Da. Hai să-i dăm duo Shardon Smite. Băgăm și mai lui ăsta. Da, bagă jacket-ul. Și eu ce să-mi bag una mea? Oare să-mi bag? Ia! Dă-mi ea. Ce? Care să-mi bag? Dynamite. Îți încarci superul. Știu ce trebuie să facem. Știu ce cum așa. Aha. Sau vrei să-i tu Jack sau eu Dynamite? Da, e cu Dynamite. Că știu eu ce să fac. Nu știu mai bine așa. Tu ia Jackie. Tu ai gadget-ul pe el? Cu Dynamite? Nu. Dă ready pe Smite că poți face niște chestii, adică să faci niște trap-uri. Cum e acum să ne da pe noi în mijloc? Și el primul ar fi bun aici. Că chiar te poți da în mijloc? Da, cum dau oamenii în mijloc? Nu-ai văzut? Asta chiar nu știam. Tu stai aici, nu te duc. Eu mă... Bravo. Mamă. Lasă boss, cu bine. E bine, când o zisat tu că e bine. Stai. A, ce mort era, da. Nu trebuie... Automata lui Daryl era. O știi și? Tu nu trebuie să te duci. Bine. Tu nu te duci, așteaptă până îmi fac eu superul. Bine și apoi suntem... Și vii pe final. Da, după aceea îți dai tu super până eu pe ultima finată. După aceea, uite, pe mijloc. Pe mijloc e Francă. Asta mă enervează pe mine, Frencii. Na, și eu mă duc. Mă duc și eu. Frankie pe mijloc. Și... Hai. Nu, că sunt colarul pe tot. Am zis, uite, greșeală două shutdown. Ei, salut! Vom lua o mică pauză și vor trage încă vorba cu Cătălin și vom schimba ceva. Am revenit cu noua mapă. Bine. Care am făcut-o eu. Practic este un fel de labirint. Mai mult, da. O să dăm niște meciuri așa, mișto ca final de video. După aia o să vedeți posibil nu canalul lui Cătălin. Dar să știți că cu colorat voi face când voi fi acasă. Pe nou canal al meu voi juca Brawl Stars. Și cred că o să-mi descarc și un nou joc. Un nou joc, cine știe? Stai. Să mi se face ultima dată. Bă, da, tu ești acolo. Ne. Nu-i voie. Ratatouille. One moment. Vreți? Mă, da. Scuzați-mă că am revenit cu jocul, m-a dat cu vot din greșeală. Și eu îl fac acum praf. Bum, vai de capul meu și-a pus ultima dată și n-am văzut. Și eu câștig? Nu câștigi tu. E egal. Da, ți-am zis. Ce meci? Ce meci, da. Da. Deci, vă știți, vreau să zic eu ce s-a întâmplat. Ce? Tu am stat pe loc prea mult, că încercam să sar pe pereți. Am revenit, ne-am schimbat brawlerii. Cătălin încă nu schimbă-ți mă brawlerul ăla. Da, nu, îmi place gadgetul ăsta. Atunci ai ready to go. O să te fac sărmălită. Nu, ți-ai băgat asta. De ce? Ce mi-am băgat? Ți-ai băgat asta. Ce? Colt.
Și ce fac cu el? Te lua gadgetul ăla, cred că din rău, nu? Silver Ballet, da. Și îți dau troll. Troll? Da? Nu. Nu te uiți, Cătăline. E, las. Stai, dă. Așteaptă să ajung și o leacă, că am făcut la învirit, Bă, dar ia cineva... Nu, trebuia să mituiesc asta. Ce trebuia să mituiești? Mica. Dacă întrebați dacă știe unele gheciuri, Cătăline, știe, dar nu prea. Ia pe cineva care știe că e foarte bun. Da, spun că am mort. Ia cineva care știe că e foarte bun. Păi le-ai luat tu. Dar nu avem voie așa. I'm detecting seismic activity. Și... Încât asta... Ho, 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 ho. Am dat ready. Hai că ne prostim și noi așa. Triangulation rocks the nation. Triangulation. Nu mai imita bucălării. Ăsta e cam primul videoclip în care apar și eu cu Gabi. Bine, ăsta e și primul. Da, care apar. Care apar tu. Ne, nu mai... Ce ai de să faci cu așa la? Ce? Să vii aproape de mine. Optimal performance. Omule, Acum o să ne... sună, omule. Nu mai sună, nu mai fac glume din astea pe adulți. Eu cred că nu mă pot mișca mai repede. Mi-am dat toate gadget-uri care ne... Așa. Come here. Na, cum mă lasă? Nu mă omoară. Nu mă... Nu, că ai de ce de. N-am M-a niciun... omorât? Mi-am terminat gadget-urile. Nu m-au omorât. Truly groundbreaking. Nu. Ești băgat. Nu-ți bloc. Asta e o parte din... Hai din aici. Te provoc. Nu, că ai ceva pe Geology mă. rock. Cu ce? Cred că Star Power. N-am niciun star power. Doar vine pickaxe-ul. Știi ce face star power-ul meu? Că dacă îmi dau super-ul, mă mișc mai repede. Asta face star power-ul Hai, meu. lasă că apoi am nu știu. Bă, dar ne batem așa? Da. Hai. Ce țapă mi-am luat, moară, mama! Cover the mission. Cu care nu am gadget-uri? Nu am gadget-uri, fucking gadget-uri. Tu ți-ai dat gadget-ul ăla de câteva ori, așa, acum văd. Mai am și eu unul. Hai, urcule, așa. Oh, ne-am făcut iară ceva. Măi, du-te! Da. De ce ai folosit ăla? L-a dat, trebuie să fii aproape de tine dacă vrei să dai gadget-ul ăla. Acum nu mai am niciunul, da? Am nu de iar repede. Bă, dar nu pot spor și de viață. Îl stor, fac ce vreau cu el. Că-i ursul meu. You're best. Și se sparg pereții, nu? Da. Că e overtime. Nu s-au spart niciun pereți. E drau, nu? E drau. Stai pe că am câștigat pentru mine. Eu eram fericit. Dar și eu ce eram. Nu-mi place asta. Ok? Tu ce ți-ai ales? Să văd eu. Ce ți-ai ales? Dynamite! Oh, vai. Cu Dyna Jump! Ți-ai ales Dyna Jump-ul? Nu. Să mor tu că nu. Mi-am ales aia de stan. Dar nu ai ales Dyna Jump-ul. Ne-a dat. Doamne, ferești. Eu am lag din greșeală. Am lag. Nu fă mișto că am lag eu.
Ce transpirat, moară, mama. Cine? Tu. Vezi tu ce nenorociri fac eu când fac ultimat? Cine e norocit faci, bă? Aduci uraganul, nu? Da. Las că l-aduc eu am și țancă. Cine ne dă spectate oare? Hai mă, că nu poți face nica. Țancă uraganul. Țancă uragan, da! Fix, țancă uraganul. Bă, da, ce transpirat, moară, mama! Ei, hai, nu vezi asta. Hai, dă-i. Te provoc. Bă, dar și e bunicul, dai mea, că eu am lag. Te cum profită că am eu lag, transpiratul, mă. Era să înjur aici. Adică? Hai, bă. Uite că țâp și eu. Cum da de ce așa mare și el? Am star power. Ai tu star power, e. Și așa îți dă și viteză. Da. Da, ți-am zis. Și am viteză aici. What the hell? Nu mai fă râsul ăla de câte de 5 ani. Mai bine. Îți amuzat de mult. Pentru tine, bă, că tu profiți că am eu lag. Oh, ce naiba faci, a? Am gadget. Dar ia să-ți omori o leacă așa. Mai, Mergi un gadget. nu mai am de ca... Bate. Aoleu. Profiți că eu am lag. Na, că nu te așa vrei să omori iară? E că tot eu știu. Dă-i mie, atât-ți trebuie. Da, mai putem. Da, e, da, sunt profit. Nu, tu-ți dădeam mână de asta, te culcai. Te bagam la sol. Ei, uite că bag eu cel mai bun brawler din joc acum. Oh, da. Cred că-i mort. Și mort. Nu bat, nu te-am... Lucky Ray. Bă, da, știu, bă. Găseam alt brawler. Și asta e. Bă, stai pe internetul la mine. La mine un pic internetul. Am luat un pic de la început. Ok, am ales. A, ți-ai bagat pe mult. Stai să bag și eu. Normal că mi-am băgat pe mult măchiorului. Da, da, ce naiba? Văți? Nu merge să aleg brawler. Ce boss? Nu merge. Să aleg brawler. Nu Dă-i. merge să dau ready. Hai, nu merge. Hai. I coming. Eu un lag mereu ca tine. Ia să vedem. Fac bănă graiu acum. Sunt... Jessie. Mai dă-te, mamă! Asta pune eu aleg și eu. Hai, boss, și betem. Gata. Te fac pâine. Mă fac pâine cu ăsta. Hai, Gabriel. De se continua. Gabrieluțu, vine că te ia boala. Te-o luat pe tine cu vădul asta. Nu că eu sunt COVID-19. Uite, stai să vezi acum. Bă, știi câte minute avem? Nu. 18. Facem doar 20 de minute. Bine. Aoleu. Bun, cine mai dai, mă, pereți? Eu aici te aștept, nu ies. O, tu vrei să pun? Dă. Vrei să pun antineria, bro? Titanie? Fac. Oricum am un super mișto. Asta pot să mai spun. După asta trebuie să... Stai un pic, omoară-mi chestul. Că am greșit star power-ul. Omoară-mi-l. Nu. Hai mă, că te omor. Nu. Nu ți-l omoară. Du-te, Ce mă. naiba? Hai mă, vină să mă omor. Perfect. Omoară-mi chestul acum. Aha, te omor pe tine, cum aniadezi. Du-te, mă. Te omor pe tine, auzi? Hai, nu-ți batem- băga aia, te rog. Te rog, oprește-ți Fac ceva, omoară tu. Mă bag eu în fața ei. Nu merge. Nu, nu. Și eu, păi- Nu ți-o omor. Nu.
Nu ți-l omor. Păi du-te mama mai că eu mă duc eu să ți-l omor pe al tău. A, da. Și tu ți le faci și acolo. A, du-te odată. Ce? Hai. Ultima dată mă cam nervezi, auzi? Ce? Hai, du-te. Gata. No! Vreau să schimb gadget-ul. Las pe tine să câștigi că vreau să schimb gadget. Da, nu vin. Stai de pază, gardian. Pa, du-te cu gardianul. A, Eu ăsta sunt campionul, gardian. campion, da. Nu m-am ieșit de aici. Ma, și Vrem trole. răzbunare. Vrem răzbunare. Nu mai fă Vreau proteste ca... răzbunare. Nu mai fă proteste ca Ceaușescu. Vrem răzbunare. Aue, mă pălești. Vrem răzbunare. Vrem răzbunare. Vrem răzbunare. Vrem răzbunare. Te opar pureta. Răzbunare. Mie nu rucetă. Câștig. O dau din fund în fața ta. Da, ce mă faci, mă? O dau din fund în fața ta. Uite, cu atomii. Denis. Ne-am distrat ceva. Acesta a fost episodul. Sper să vă placă. La revedere!